Salut! Avem astăzi încă un 16 Pro Max. Îl vedem aici. Problema lui este că e fără semnal. Cred că este, de fapt, e al doilea fără semnal care îl primesc, dar primul a fost într-adevăr spart. Telefonul ăsta e în stare bună. Acum am desfăcut eu carcasa să nu stăm multă vreme și ecranul e desfăcut. Da, deci el nu primește semnal dacă punem o cartelă, dacă formăm steluță diez 06 diez. Nu ne apare e-mail deloc. Acum pot fi multe chestii care provoacă acest lucru. Important este să ne dăm seama dacă e o problemă din partea digitală de baseband sau partea analogică de amplificatoare, fiindcă și atunci dacă comunicația între SDR-uri și amplificatoare, baseband, SDR, amplificatoare nu e ok, nu avem steluță diez 06 diez, nu returnează un e-mail. Cel mai simplu este să mergem în general, informații, da? Și aici să ne uităm dacă avem firmware modem și după cum vedeți nu există firmware modem deloc. Aia înseamnă că basebandul nostru nu pornește. Bun, o să opresc telefonul care are o imagine pe el și nu vreau să se vadă, să mai blurez. Deci, cum ziceam, dacă nu avem firmware modem, înseamnă că baseband CPU-ul nostru nu pornește. Dacă ne uităm un pic la schema de principiu, hai să facem așa pe desktop, da? Asta este o schemă făcută așa raf, nu știu de cine, probabil ceva chinezi. Circuitul de baseband e un pic mai complicat la modelul 16. În general, telefonul are un PMIC, deci e chipul care se ocupă de alimentarea telefonului. El alimentează și procesorul, CPU-ul și restul chestiilor din telefon. Iar baseband CPU este și el un procesor care memoria lui și unitatea lui de procesare este alimentată de circuitul lui de alimentare special, se numește baseband PMU și îl vedem aici așa, da? Asta își creează niște SMPS-uri care le vedem în partea asta. Nu știu dacă sunt foarte exacte valorile astea care sunt scrise aici, dar de principiu cam așa sunt toate telefoanele. Și pe partea dreaptă vedem ieșiri, deci vedem în el că el, PMU de baseband, este alimentat cu VD de main, este alimentat cu VD de boost și el din main și boost își creează aceste SMPS-uri care le folosește tot el mai departe ca să livreze alte SMPS-uri aici, 1.6, 3 și o grămadă de LDO-uri, 1V1, 1V0, 1V3, 1V2, 3V1, 1V8, 06, 1V2, astea toate sunt LDO-uri și ăsta este chipul de baseband, da? Și aici avem chipul care se ocupă de comunicația basebandului, el produce clock-ul și am impresia că el produce și semnalul de enable pentru baseband PMU. Practic, baseband PMU, deci unitatea de alimentare a basebandului, nu pornește ea de una singură când pornim telefonul, ci se spune teoretic la modelele precedente PMIC-ul, PMU-ul telefonului avea o linie de enable care o trimitea, îi zicea la baseband PMU, ok, acum e momentul să te trezești să-mi alimentezi chipul de baseband. Acum nu mai prea este așa. Văd mai multe linii de baseband AP PMU to baseband PMU debug enable 1V8, nu știu ce e asta, sincer nu am avut timp, e un model relativ nou, dar îmi place să stau și să-mi creez eu schițele astea, la fel cum am făcut și pentru 15, 14, 13, să știu că este foarte exact. Deci nu știu să vă lămuresc acum cum pornește baseband PMU, văd că și basebandul, procesorul de baseband primește un semnal direct de la PMU, ceea ce pe vremuri nu se întâmpla, baseband PMU to PMU host wake 1V2. Nu știu nici la ce este. În mod normal trebuie să luăm o placă funcțională, să o desfacem, să legăm la osciloscop și să verificăm toate liniile, ce și cum și când se ridică. Și apoi să ne dăm seama cam care este schema. Bineînțeles că schema nu există la 16.
Acum, dacă nu ne pornește, dacă nu avem modem firmware deloc și telefonul ăsta n-a fost spart, deci nu avem modem firmware ori din cauza că procesorul de baseband nu este alimentat, ori din cauza că între procesorul de baseband și procesorul telefonului nu există comunicație. Ele sunt CPU-ul telefonului pe o placă și ăsta de baseband e pe altă placă. Vedeți placa cum este la 16 Pro Max, asta este placa care are procesorul de baseband care este de aici și pe partea opusă el are baseband PMU, partea de alimentare a lui. Da, asta e o placă donatoare, o placă blocată. O voi folosi ca și referință și mai încolo voi folosi placa asta să îmi dau seama cum pornește, fiindcă teoretic noi trebuie să putem să pornim partea de alimentare de baseband și chiar numai cu placa asta, să o alimentăm cu main, cu boost și să-i dăm acea linie de enable care zice ok, trezește-te și alimentează CPU de baseband. Nu știu exact cum funcționează încă, o să am vreme de investigat mai încolo. Acum nu am, sincer, mă gândesc să scoatem placa din telefonul ăsta, să o desfacem. Partea bună ar fi să fie pe partea de alimentare, pentru că asta vedeți cum e placa, este exact așa, e asta așa în telefon. Teoretic numai trebuie să tăiem shield-ul ăsta de aici de sus și să vedem dacă avem vreun scurt. Dacă avem vreun scurt sau vreo problemă pe partea asta și nu trebuie să desfacem plăcile, e super tare, costul va fi mai mic pentru client, va fi mai rapidă lucrarea pentru noi. Dacă trebuie desfăcute plăcile și problema e pe partea asta altă sau între cele două plăci, costul reparației se ridică cu 50%, clientul plătește mai mult și eu pierd efectiv cel puțin 30-40 de minute în plus să fac rebol la atâta placă pe lângă reparația în sine. Bun, o să scot placa și ne revin când sunt cu ea sub microscop. Ok, am revenit cu placa sub microscop. Acum, din nou, dacă aș fi avut vreo bănuială că telefonul ar fost spart sau recarosat sau strâmb, aș fi desfăcut, dezlipit plăcile. Dar pentru că nu există niciun fel de astfel de bănuială, telefonul pare în stare destul de bună. Nu știu, sincer, nu văd să aibă lovituri așa, la prima vedere. Cred că voi decide să tai acel shield și să măsurăm un pic tensiunile acolo. V-am zis, este și mai ieftin pentru client. Și este și mai rapid pentru noi. Deja au început să vină destul de multe, 16 euro la reparat, foarte interesant. Începe să-mi placă, l-am privit cu reticență prin faptul că este invers placa, este ca la 14-15 simple, unde procesorul este pe placa cu interposerul, ceea ce face foarte nasol pentru recupera date, mult de lucru. Dar noi trebuie să mergem la shield-ul ăsta de aici. Teoretic ar trebui cumva să desfac. Nu să mai arate prea pretty după aceea. Dar voi încerca să tai eu pe aici așa. Bun, să ne desfacem tot thermal pad-ul ăsta, care are și el un rol. Bun, voi face așa și vom tăia, efectiv vom tăia shield-ul acesta de aici. Cu freza. Trebuie să-i pun ceva. Nu-i mai pun nimic, îi dăm așa. Da, hai să încercăm să punem un pic de bandă, că intră pilitura aia și nu-mi prea place când intră pe la conectori. Acolo este un pic de adeziv de la burețelul la care l-am dat jos. Pilitura rămâne pe el și mi se pare urât, inestetic.
Acum nu e chiar cazul să zicem că face scurturi sau ceva, dar din punct de vedere estetic nu e prea fain, așa că totuși o să-i pun niște bandă din asta peste conectori, într-o parte și în alta, ca să păstrăm cât de cât aspectul îngrijit. Nu ne costă nimic decât 2 minute în plus. Bun, cred că e ok. Așa este ok. Bun, și acum putem veni cu freza și încep să-i dau. Poate o să pun pe rapid bucata asta. Dacă vă întrebați, trebuie să vă obișnuiți cu microscopele astea optice. Este un microscop trinoculare, înseamnă că văd cu 2 ochi, da? Și am și un ocular pentru cameră, al 3-lea. Deci mai sunt și care nu sunt trinoculare, dar în momentul în care vrei să filmezi, efectiv unul din ochi ți-l închide. Asta e nasol, pentru că toată șmecheria la microscopul ăsta este că atunci când vezi cu 2 ochi, ai acel depth of field, vezi în adâncime, vezi piesele 3D și o diferență enormă între astea și cele digitale unde oamenii se uită la un monitor. Foarte, foarte mare diferență. Chestia e
Și la asta e o șmecherie ca să nu-ți obosească ochii dacă stai toată ziua. Înainte să te uiți în ele, bine, e o chestie de obișnuință, trebuie să-ți fixezi privirea așa în depărtare și te uiți departe, îți lași ochii fixați, focusați pe depărtare și după aia mă uit în el și mi reglez să văd bine, ca și cum aș uita departe. Este mult mai odihnitor decât să efectiv să-mi apropii câmpul vizual. Deci asta e un hint bun de luat aminte. No? Bine, aici este, asta este baseband PMU-ul. Să suflăm un pic. Fără asta ce mi-a rămas. Bun, și să vedem, aici avem o grămadă de linii pe condensatorii ăștia și pe mine mă interesează să măsurăm, să vedem dacă avem un scurt pe unul dintre ele. Acum, în afară de o linie scurtă, ar mai putea fi chiar chipul ăsta defect. Aia este clar. Bun, haideți să căutăm unde este, să vedeți și voi. Desktop și microscop, hai spunem așa. Bun. Și să rotim spre dreapta. Da, și avem aici așa. Vedem cam care este formațiunea. Orientarea e la fel. Pornim multimetrul. Așa, și o să-l pun în diodă. Multimetru, diodă. Bun. Și hai să vedem, punem o probă pe o masă, proba pozitivă, da? Aici verificăm masa și începem să măsurăm condensatorii ăștia mari. Începem din partea asta, avem 0,31 e ok, căutăm un scurt, da? 0,190 e ok și apoi ăștia trei cred că sunt toți legați deodată. Aici avem o citire foarte mică, 0,039, dar nu ne lăsăm păcăliți, pentru că este posibil ca această linie să fie foarte low și de-aia am placa de referință și o să măsor pe placa de referință să vedem ce avem pe condensatorii aia. Da? Deci pe ăștia avem 0047, deci acea citire este ok. Bun. Mergem mai departe, Doamne, dă să găsim o linie. Asta este main de aici, asta sigur e bun. Și hai să le luăm mai pe rând. Aici ne scrie ceva ce sunt. Da, LDO-uri, boost, bun. Asta este un LDO. E ok. Bun, după aia avem aici linia de boost, asta sigur e bună că telefonul nostru pornește, main. Așa, și aici avem un LDO. Este ok și acela. Bun, hai să luăm pe linia asta, este bună. Asta e ok. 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 Încep să mă îngrijorez. Asta e main de aici, nu ne interesează. Bun, aici mai avem un LDO. E ok. Aici mai avem un LDO. E ok. Bun, și pe condensatorii ăștia mici, iarăși sunt ceva LDO-uri. Asta e ok. Asta e ok. Asta e ok. Asta e ok. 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 Ioi, deci nu e bine. Aici e ok. Aici e. Aici e ok. Da, avem o problemă. Avem o problemă deosebită. Asta știm sigur că e bună, că am măsurat-o. Asta am măsurat-o. Asta n-am măsurat. Asta ce este? Tot un LDO. Deci e 1, 2, 3, 4, 5 lea. Să vedem. Care am zis? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Asta e bun. Bun, hai că le măsurăm pe toate așa pe rând, că mergem. A, nu e bun, fii atent. 1, 2, 3, 4, 5. Aici ai 0,1, e ok. 0,1, cred că este ok. Nu cred că avem citire de diodă, oare avem pe... să ne uităm în JC. În JC, 1, 2, 3, 4, 5. N-avem niciun diode reading nici aici, bun, da? Cred că e ok să fie mai micuță, bun. După aia mai avem pe partea asta încă 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Bun. Și ultimele două sunt aici și aici. Sunt bune. Da, nu este prea bine. Bun, hai să luăm și pe partea asta altă. 1, 2, bune. Apoi avem 3 pe partea stângă. 1, asta e foarte mică. Da, e 0, 0, 4, cred că e ok. 2, 3. Bun, după aia vin 3 pe dreapta. 1, 2, 3. 3 pe stânga. 1, 2, 3. Absolut nicio problemă. Bun, mai avem asta. Asta, da. Unde era la mic? Aici al 3, da? De sus. Deci al 3-lea de sus. Da, e SMPS-ul ăla care era mic. Ca valoare. 1V1 LDO. Asta l-am măsurat că e acolo. Mai măsurăm o dată. Este foarte tristă treaba. Deci asta este ok. No. Avem atunci o problemă. Sincer, nu m-am așteptat. Chiar m-am gândit că avem o linie în scurt. Dar aparent toate sunt ok. Acum ar fi prins bine, într-adevăr, să știu cum putem porni chipul ăsta. Bine ar fi fost. Măcar să pornim telefonul să că avem ceva tensiuni. Să-mi caut un cablu de alimentare. Revenim aici. Nevoile noastre, că îmi place mai mult softul ăsta. Bun, stai să desfacă. Să desfacem. Așa, mă mi-ar fi plăcut să fie o problemă de aici. Și să-mi trebuiască să desfacem plocile. Bun, cablu de 16. Unde este MFM de 16? 16 Pro, 16 Pro Max. Avem aici. Bun. L-am legat. Hai să vedem. Să pornim și multimetrul. Bun. Bun. Și pornesc multimetru. Avem 4,1V. Vedem că nu este consum deloc. Ceea ce este ok. Și încercăm un prompt to boot. Care este, uite, fix aici, așa, pe pinul ăsta. Hai să vedem chiar așa de curiozitate câți volți avem pe pinul de prompt. Hai să punem în DC volți, DC volți și să vedem, nu știu dacă măsura vreodată la 16 Pro Max, cât este pe butonul de power, 1,76V, da? Bun, deci asta nu prea vedeți acolo în colțul mic. Asta de aici e butonul de power. Bun. Și pornim telefonul. Așa. Vedem aici un boot corect. Bun, și hai să vedem dacă avem ceva tensiune aici.
în jurul basebandului, posibil încă să nu pornească el, nici dacă ar merge. Da, deci aici avem 0,8, bun, deci linia asta merge. Linia asta merge, 0,752, avem 0,8. Vedeți? E ok. Bun. Mai avem una de 0,752 pe condensatorul ăsta. Da, 0,786, deci e bună și aia. Avem main aici, care evident e bun. Bun, și aici aveam ceva LDO-uri, așa-i? LDO-uri mici. Să vedem. 0,9, e ok. Voi vedeți acolo? Nu vedeți. Bun, acum, deci, mă uit la LDO-urile astea mici. 0,9, e ok. 0,9. Aici nu mai este. Deci linia asta nu e. LDO 20. 1V7. Da, 177 este. 1V2. Avem aici așa. 1V2 este. 0V9 încă unul. Este. Deci nu asta 0,9 din mijloc nu avem. Nu știm de ce. Nu știm dacă trebuie sau nu. 0,752 mai avem aici un LDO. Da, 0,76 e ok. Și 0,624 avem aici. E ok. Deci fii atent că avem și tensiunile și totuși basebandul nostru nu pornește. Bun, mai avem aici pe dreapta niște LDO-uri. Hai să vedem 0,752, primul de sus. Bun, un pic mai mare, dar e ok. 0,8. Bun, 0,8 asta nu este al doilea. 0,8 al treilea. Nu este. 0,8 al treilea. Nu este. Bun, asta nu știm întotdeauna dacă trebuie să fie pornită sau nu. Deci ține minte că asta 3 n-am avut. Și la fel asta de aici așa n-am avut nimica. Oare e același? Nu e același, că sunt linii diferite, da. Nu e același. Bun, 0,8 și aici 0,9-le astea nu-l avem. Și în rest nu mă mai prea interesează. Bun, hai să luăm o placă de referință. Dar nu am o placă de referință, să vezi tu o problemă. Nu am. Adică am placă de 16 Pro Max, doar că nu am tăiat shield-ul și nu vreau să mai tai acum shield-ul. Hai să mai măsurăm o dată aici. Deci am deconectat sursa. Trecem înapoi în diodă. Da, și să vedem astea care n-au mers. Să vedem ce cu ele. Deci în diodă, asta de aici, care nu a mers. Condensatorul din mijloc. 0,4, deci nimic dubios. Și n-a mai mers astea 3 de aici. 0,3, 0,3, 0,4. Bun, hai să ne uităm un pic la placa de referință. Zero patru, 0,1, 0,9 și asta al treilea e open, oare de ce? Deci ciudat. Eu stai că am măsurat invers. În loc să întorc probele, bun, hai să mai luăm o dată, deci cel de jos e 0,4, 0,3, 0,5, deci sunt la fel, nicio diferență. Da, din păcate nu știu ce să zic. Pe partea asta altă ce avem? Bun, astea sunt MPS-urile care și le face el, deci asta că n-ar merge, nu ar merge niciunul dintre 0,75. Ăla nu l-am măsurat. De l-am măsurat asta, așa aveam aici 0,75, deci tensiunea aia era. Bun. Eu cred că era.
Hai să mai facem o dată, numai să nu ne... numai să fim siguri. Deci ne interesează tensiunile mari de acolo. Liniile mari, SMS-urile alea, sunt liniile de putere. LDO-urile în general livrează câțiva miliamperi, gen până într-o 100-150, ceva de genul. SMS-urile au o putere mare, duc amperi, fiindcă sunt linii de procesor, de memorie. Bun, trecem înapoi în voltage mode. Așa. Hai să pornim iarăși telefonul. Bun, cred că pornește. Și hai să mai măsurăm o dată, deci mă interesau SMS-urile pe condensatorii mari. Deci avem o dată aici. Avem 0,8, bun. Și ăștia alți, oare cum erau? Plusul aici jos, da? 0,8. Voi vedeți? Vedeți așa? 0,8. 0,8. Deci am toate tensiunile astea, bun. Și astea sunt SMS-urile interne ale basebandului. El le folosește ca să-și creeze tensiunile astea care le-am măsurat acum. Dacă astea n-ar merge, noi într-adevăr nu am avea restul ieșirilor, da? Fiindcă el își creează SMS-urile astea să alimenteze tot pe el, să livreze mai departe celelalte ieșiri. Da? Bun, astea toate sunt interne și nu ne interesează. Avea nouă. Aici am putea măsura teoretic ceva. Unde Dumnezeu este? E aici sub un din asta. Nu știu. Dacă are rost să insist. Probabil sunt nepopulate, da. Deci nu sunt populate zonele astea. Și sincer nu știu dacă avem ceva aici. Nu avem nimica. Asta este nasol. Deci, din păcate, am toate tensiunile necesare ca basebandul meu să funcționeze. Și el totuși nu funcționează. Efectiv, nu avem ce să mai testăm aici. Astea toate sunt legate de linii care le-am testat și sunt ridicale. Singura care nu are tensiune este asta, da, care oricum alimentează SDR-urile, nu ne interesează. Și astea de aici, bun, și astea mele SDR-uri, cred că nici nu le pornește telefonul până când basebandul nu este up. Deci atunci singura problemă ar putea fi între plăci. Sau într-adevăr o problemă legată de chipul de baseband, dar din nou telefonul n-a fost spart, iar mă repet. Nu știu ce să zic. Sunt aici ceva de măsurat. 1V8 LDO6 este creat de baseband PMU. Weird. Putem să măsurăm. Bun, deci asta este un EPROM. Nu știu dacă este chiar EPROM de baseband. Hai să vedem. Dacă avem... Acolo ar trebui să avem... Aici pe asta 1V8. Și avem 1798. Bun. Opresc sursa. Și nu avem decât să desfacem plăcile, din păcate, și pentru noi și pentru client. Este un lucru nasol. Știți ce mai e nasol? Mai e nasol că nu avem
Nu avem mai socket pentru asta. Așa că va trebui desfăcute placile făcut revol și puse la loc după aia. Nu, da? Am lămurit-o, măcar că pe partea de alimentare totul este în regulă. Nu știu, mă mai uit așa, dacă pare ceva ciudat. Placă strâmbă, într-adevăr e un pic cam despărțită placa asta aici. Dar nu știu ce să zic. Pare mai desfăcut pe canalul ăsta vreun 16 Pro Max placile. Nu știu dacă am video. E posibil chiar să nu am și poate ar prinde bine să o lungim un pic. Bun, hai să desfacem. E vorba lungă sărăcia omului, trebuie să desfacem asta. Evident, placa nu va mai arăta frumos deloc. Nu avem ce să facem. Avem aici un plastic. Bun. Aici e ok. Bun. Hai să bătăm o plită pentru 16. Uite că e și nepotată. Incredibil. Eu aici am sperat că va fi o problemă de alimentare și că scăpăm ușor. Da, nu toată ziua e primăvară. Așa că nu avem decât să înghițim. Bun, cum vine asta? Așa. E și aiurea că placa asta trebuie să stea invers, are shield-uri până în margine, o să-i trebuiască foarte mult timp să se încălzească. Eu îl pun pe 230 de grade. 230 și 240 de secunde, dar nu cred că o să-i ajungă. Ok, hai să mărim aici să vedem ceva. Din păcate am tăiat și shield-ul, dar nu avem ce face. Asta este. Efectiv, bun. I-am pornit asta și aștept acum să se încălzească până pe la 100 și vreo 50 de grade și după aia îi voi pune niște flux pe lângă, în jurul plăcii, să intre așa între plăci fluxul ca să se dezlipească mai frumos. Curăț un pic aici, că e plin de mizerii. Și ia că vom avea un video lung ca o zi de post despre cum desfacem și cum facem un 16 Pro Max. Pentru că chiar din asta ne audăm și trebuie o țigară de BHI, ce poftă mie. Acum trebuie să aștept, a ajuns asta la 130 de grade, vedeți? Tot crește și mai am 170 de secunde. Dacă aș găsi siringa de flux aici, încep să-i pun flux pe lângă. Da, pun așa. De fapt asta e un pic, că nici nu se deschide. Ba, așa se deschide. Da, placa rămâne. Ok, deci interpozerul e jos. Așa. Am avut un moment de brain fart. Bye. Chiar nu am așteptat aceste plăci de 16, știindu-i arhitectura. Am gândit că vor fi problematice. Ok. Așteptăm acum.
Bun, mai avem 20 de secunde. Să-i dau și aer cald. Deși cred că nu va fi suficient și va trebui să mai cresc timpul, ultimele 10 secunde pe timerul de la plită. Are foarte multă masă, foarte multă inerție termică. Nu am putea să terminat. Eu încerc aici să bag o... nu mă ajută. Am încercat să introduc o pensetă în colțul ăsta, dar simt că nu vrea să-și dea drumul, așa că mai dau și aer cald, am mai pornit și plita, încă 240 de secunde. Și vin și cu aerul cald. Nu vreau să le forțez, prefer să le încălzesc bine. Încă dacă le forțăm, riscăm ori să le rupem, ori să rupem stratul ăla de aderență de pe ele și atunci nu mai aderă, rămâne așa ca și cum ar fi oxidat, nu mai aderă păsutorul. Vedeți că tot încerc să-mi bag cupa și începe să-mi intre penseta. Pare ok, pare că își dă drumul. Bun, hai să încercăm acum, să vedem dacă putem să desfacem. Așa, și s-a desfăcut. Bun, opresc plita, o las un pic să se răcească. Eu mă duc să fumez o țigară și revin când e mai rece un pic și continuăm de acolo. Plăcile s-au răcit, acum începem să spunem rugăciunile, în speranța că avem pedul rupte. Și așa, la prima vedere, nu văd să fie. Voi curăța întâi thermal compound-ul ăsta de aici. Bun. Așa, și aruncăm o privire cu gara așa pe undelete, nu văd niciun ped rupt. Nu am măsit de treaba. Curățăm și de aici. Și acum vă zic eu ce urmează. Mie îmi place următorul pas să curăț plăcile, gen să schimbăm, vezi, nu-mi place aici, aici sunt așa ca și cum ar fi un pic oxidate, posibil să fi fost dezlipite în zona aia, sau de acum l-am ridicat eu, nu știu. Eu zic să curățăm plăcile și după aceea să ne apucăm de măsurători, că așa nu văd nimica în neregulă. Și acum începe chinul, partea care mie nu-mi place, de curățat plăcile și pregătit pentru ribol. Da, asta este. Punem ciocanul de lipit, lăsăm mai jos pe 300 de grade. Bineînțeles că asta nu știu ce naiba are în ultima vreme, face figuri. Nu se mai oprește când îl pun înapoi instant. Așa, și dau cu sacăs boala mea, că nu mai folosesc flux pe cât posibil, că mă enervează. Sacăzul ăsta se curăță mult mai bine, e și cât de cât mai natural. Așa, și le umplu eu de sacăs calul meu. Și după ce le dăm cu sacăs, venim cu ceva low melt de 148 voi folosi. Și după aceea am venit și le vom lua cu wick, cu un wick cel mic.
Nu-i focusată ca lumea camera mea. Aici sunt doi boleți care va trebui să-i desfacem. Că o să ne încurce după aia. O să creeze o presiune negativă și nu să ni se lipească bine plăcile. Bun, cred că o să tac și o să dau pe rapid partea asta. Că nu are rost să stăm așa de mult. Să vă ocup viața. Mi-a picat aici un pic așa, cu lesul. Mai dăm cu 148. Dăm un pic mai mult, pe 350 de grade.
Bun. Schimbăm vârful și punem unul care să tragem cu wicul. Pun asta pe 400. Așa. Și hai să pregătim aici. Voi folosi asta ca și greutate. Bun, să-l țin așa. Verde. Tăiem o bucată de wick. Wick. Luăm penseta ceramică ca să nu sugă una de metal foarte mult din temperatură. Să se încălzească tresa asta cât mai bine. Și începem să curățăm încet. Asta e o operațiune cam mizerabilă așa. Bun, mai mutăm placa să vedeți și voi. Problema e că camera asta bate mai într-o parte, tare greu e să potrivesc să văd și eu cât de cât ok și să vedeți și voi. Că nu vedem chiar același lucru. Eu văd mult mai mult decât vedeți voi. Rău să curăț, asta e incredibil. Aici așa. Acolo sunt 4 rezistențe, trebuie să avem grijă de ele, că sunt musai. Așa. Deja placa noastră cam răcit. Și când se răcește, se curăță tot mai greu. Partea asta e cea mai nasoală de aici. E foarte îngustă și în plus sunt multe mese și are nevoie de foarte multă căldură. Foarte greu e de curățat. Și sunt și piesele astea mici chiar aici lângă și nu vreau să le belesc. Dar cred că o să las așa. Nu cred că am stricat nimic acolo. Aici iarăși va fi nasol. Să vedem. Cred că mai bine aș fi dat aici cu aer cald. Că trage. Sunt mese la greu. Da, o să vină cu aer cald acolo. Cel mai bine. Să vedem, așa ne descurcăm aici. Și la 16 asta cred că mi-ar trebui nu C210 cum am acum, și cred că ar fi un 245 mai potrivit. Așa inerție termică. Nu ai pomenit eu. Acolo avem cea piesă, nu am îmbelit-o. Aici merge bine, că nu sunt mese. Ne uităm imediat la zona aia pe placa care avem de model. Am insistat acolo și era într-adevăr cel puțin o rezistență. Nu știu dacă erau două, că dacă erau două înseamnă că una am smuls-o. E un pic cam greu să și filmez. Trebuie să fiu atent și la ce vedeți voi și la ce fac aici, că altfel filmez degeaba.
Bun. Da. Au mai rămas bucatele de lângă Sim 3, dar vreau întâi să mă uit aici. Ia să vedem unde este placa mea de referință. E aici. Și da, bineînțeles că sunt două rezistențe. Și aici a mai rămas doar una. Ia ce prostie. Da, bine, hai să reparăm asta cât e caldă treaba. Să luăm niște... Hai să le repetăm cu cositor normal. Nu prea mult. Cred că e ok. Așa, să prindem într-un holder plăcile, ca să fie mai ușor de manevrat. Oricum îmi trebuie holderul ca să-i dau la asta cu wick acolo lângă Sim 3. Dar întâi hai să ne ocupăm de rezistență. Deci aia trebuie să o punem acolo și o luăm de aici așa. Înțeles că asta a ieșit mai iurea. Hai să desfacem. De rezistența asta de aici, din partea asta. Asta de e bine să ai preț de schimb. Ori am una, asta un pic să nu stric eu, că asta e placă bună. Asta e placă completă. Da, uite că am una de pe care am făcut odată un transplant. Mai bine iau de acolo rezistența. Asta e o placă defectă de la un telefon spart și uite că am rezistență aici. Mai bine iau de pe asta decât să o iau de pe placa bună. Să nu descompletăm, pentru că placa e bună o pot folosi la un transplant. Asta deja îi lipsește baseband-ul. Și să vezi tu că sper că nu le-am mobilizat, dar să mă uităm ce se cheamă pe bord, nu? Da, sunt normal că îți legate-le noastre. Da, nu știu să spune toate. Răzburat aici, la un fel, m-am împrinsă. Incredibil, trebuie să pierd și pe asta. Așa, să vedem cum reușim să o păcălim. Se stă locul aici, așa-s de mici asta. Seta aia așa de proastă. Insist un pic cu căldura, vreau și asta multă. Pe locului. Ok. Bun. Hai să luăm o bucată de wick și să ne ocupăm de porțiunea aceea. Dar până atunci că va trebui să dezlipim noi asta. Aici sunt cheturile. Astea sunt alimentările de la partea de analogică. SVR-uri, XR-uri, cum se mai numesc. Bun, și hai să încercăm să vedem. Oare reușim cu wick să curățăm cositorul din partea aia. Dacă vedeți că întâi wick-ul aici. Acolo a rămas. Am curățat.
mă rog să nu merg. Au rămas numele mai tare. Și aici ar trebui să mai insistăm un pic. Altă viață. În rest, cred că e ok. Bun. Mai tragem o baie la placa asta. În alcool, cât e caldă. Încă e prea caldă. Mai răcesc un pic. Cu pompița. Așa, și luăm aici cutiuța cu alcool isopropilic și curățăm foarte bine placa asta de sacâz și de thermal compound-ul ăla care rămăsese prin ea. Cu cât mai curată, cu atât mai bine. Cine ar fi zis că ne lungim în halul ăsta cu reparația asta? Nimeni. Evident că nimeni. Așa. Și acum putem șterge ca lumea. Și ar fi trebuit să rămână cât de cât curată și în stare bună. Închidem cutiuța alcoolică. Bun, hai să ne uităm un pic la placă să vedem cum arată acum. Arată bine. Nu am ce să mă plâng. Nu știu. Da, e ok aia. Mi se pare la un moment dat că am dat cu Tresan piesa aia de acolo, da? Nu, cred că e ok. Deci așa văd cel mai clar. Și voi nu să mai încerc să reglez un pic să fie camerele. Fie camera sincronizată cu ocularele mele. Da. Bun, curățică, am ce zice. Trecem la partea a doua. Placa cu interposerul. Placa cu AP-ul, cum îi zicea, cu procesorul. Încerc să o fixez cumva. Din păcate, este mult sacâz pe holderul ăsta meu. Ce prostie. Da, bine, hai să-i dăm la asta cu tresa. Apoi vor fi de tresa. S-a rămas pe 400. Da. Și am aici o bucată de tresă cu care începusem atunci cu aerul cald. Voi folosi aia. Că mai că nici nu e folosită. Bineînțeles că mi s-a lăsat placa în holder, ce mă poate enerva.
Cordul e plin de sacâz și când se încălzește, mi se lasă placa în jos. Acum o să fi fost numai o problemă de conexiune între plăci. Nu știu ce să zic. Într-adevăr, telefonul este impecabil, nu este lovit, nu este spart. Nu știu ce să zic. Uite cum mi s-a lăsat placa în jos. Ce pe ei. Bun, trebuie să întorc tresa ca să umplu de cositor pe partea aia. Așa. Perfect. Bun, și am terminat și cu asta. Aia este ok. O să aplic pe 350. Așa, și tragem o baie și la asta, cât încă e caldă, în sticla mea cu alcool, pardon, în cutia cu alcool. Mai bine se curăță și thermal compound-ul ăla de pe procesor și dintre toate bobinele unde m-a intrat acolo. Așa de bine se curăță sacâzul cu alcool și nu rămâne, nu știu, eu foloseam de la mecanic, folosesc o cutie de aia mare, tot îmi iau cât un borcan, când se folosește la telefon foarte mult flux, foarte mult. Și nu am o cutie mare că mă ținea luni de zile și a fost prima dată când ăla a fost foarte bună. Asta la a doua, deși același model, același producător, nici culoarea nu e la fel. Când o spăl cu alcool rămâne așa cumva alb, albicios în jurul pieselor. Nu mai pot să curăț nici cu chestia aia. No, arată urât, nu-mi place mie, nu cred că e o problemă deosebită. Că n-am observat în timp să corodeze sau ceva. Doar că nu-mi place estetic, îmi place când lucrez pe un telefon să fie perfect după ce am lucrat pe el, ca nou, dacă cineva mai lucrează și îl desface, să nu zic că uite ce mizerabil cine a lucrat aici. Ce urât, l-a lăsat murdar, l-a lăsat... Fluxurile astea într-adevăr sunt corozive, sacâzul nu, din contră sacâzul e un bun izolator. Poți să lași liniștit, deși nu las că-l curăț. Da, e un foarte bun izolator. Da, bine, să am ce sărăcie am făcut. Așa, am focalizat sus pe interpozer, deci arată brici. Neckerman s-a curățat, n-au rămas nici, cum îi zicea, despărțitoare din alea. Par ok. Nu văd nimic în regulă aici. Nu vedem nici pe alaltă. Asta sunt un pic supărat. Revenim la placa noastră de jos. Așa. Mai facem aici niște măsurători așa iurea cu dioda. Deși nu cred să avem probleme din zona asta. Hai să punem pe diode. Dacă tot suntem aici, am zis să evităm orice probleme dacă tot putem și avem vreme să măsurăm. Hai să vedem 0, 3, 2,
Cheturile astea teoretic nici nu prea interesează pe mine. Bun, aici nu sunt probleme. Asta... Nu știu sigur ce asta, nu am fost atent la vorbă eu. Nici nu e la aparat să văd dacă bipă ea, înseamnă că e o citire. Ok. Bun. Totul este ok aici. Din păcate. Nu știu, dar asta e Baseband Pro. Poate că ia să vedem pe placa asta ce am făcut eu swap. Unde era? Dacă uite, chiar de aici l-am crăcanat și l-am luat. Bun. Bun, nebun. Nu ne ajută. Ce ar mai putea fi o problemă? Mai putea fi o problemă linia de clock. Linia de clock. Dacă am ști unde este chipul de clock, ar fi grozav. Să ne uităm. Aveam undeva Adobe-le ăla. O Baseband PMK. PMK. Asta. Bine, unde ești tu? Aici. Bun, deci în partea asta e sub alt shield, așa-i? Da. Vezi, și asta ar putea fi o problemă. Sub shield-ul ăsta de clock. Mai tai un shield, că deja am tăiat de netrăznit. Bun, hai să mai vedem. Mă mai interesează o chestie, să vedem pe unde sunt cele mai multe pad-uri care merg de la baseband la procesor, da? Și ne uităm aici. Asta e baseband. 1V8, asta deja nu mai sunt baseband, deci de pe aici, de unde începe chipul de baseband, încep. Asta e chiar ăla de wake low. Interesant. Bun, deci încep de aici. Așa. Bun, și merg. Opa, asta e linia de reset low. Și uite că vine aici. Vine la JTAG, asta o căutam eu. Baseband, PMU to PMU. APPMU. Da, bun, deci asta e linia care pornește baseband PMU-ul. Da, deci pornește din chipul de clock. Înseamnă că și ăla e bun, că n-ar fi pornit dacă nu era bun. Că asta s-a mutat. Bun. Bun până aici, că după aia încep butoanele și boost-ul. Așa, și pe partea asta altă mai avem ceva de baseband. Depth, camera, wide, charger, wireless charger, ISP wide, este wide camera, deci aici avem numai de camera, deci numai pe partea asta avem chestii legate de baseband, aici în dreptul basebandului. Bun, avem vreun soft citiri de diodă. Nu. N-am deschis-o cea bine. Dacă luăm asta, Diantong. Nici vorbă. Pe ce VLR nu ne interesează. Intermediate diode value, asta e o porcărie. Da, uite-te tu cum e pus. Cine poate să citească mizeria asta? Și în JC nu avem nicio citire.
Deci nu avem citire aici, n-am de bată treaba. Ce mă nervează. O să-mi fac. Bun, hai să vedem cum dai bază. Și aici acum e numai... Asta e partea și de unde știu unde mi începe mie basement-ul. Ce porcărie. Nu te naibii. Iar ce sparat asta. Bun, hai că iau așa astea care sunt astea gris mesele, nu? Și eu trebuie să încep cu citirile. De pe aici, așa. Bun. Hai să vedem. Aparatul în diodă. Nu știu unde naiba e aia prima. Măcar vreau să văd dacă am scurt. Deci aici, asta e masă. Asta nu e masă. Bun, aia e bună. Masă. Înseamnă că asta e cea pe care sunt acum. E ok. Bun. Aici trebuie să am 3 și 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bun, de ce? Asta 4. Asta-s OL. Ca nu merg nicăieri. 1, 2, 3. Și asta merg numai la asta de aici. Ce-s asta? Nu zice ceas. Bun, deci am zis că-s 3. Acum cum știm noi unde au rămas. Că voi nici nu vedeți. Cărie naibii. Hai să vedem așa. No, cum era? Asta e masă, da? Și aici e bun, oil. Bun, aici sunt 3. Bun, după aia sunt 2 mese, așa. Aici avem o valoare, bun. 2 valori, bun. 3, 4, trebuie să fie 3, 4. Bun, și trebuie să mai fie unul aici jos. 5. E ok. Și trebuie să mai am 2 pe partea asta altă. Aici și aici. Bun. După aia e masă. Așa. Aici ar trebui să am valoarea. Aici. Bun. Și aici. Asta tot ar trebui să avem valori. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bun, deci de aici începem de asta. Să-i facem așa, zgreturăm 2, 3, 4, 5, 6. Bun, deci primul și al 5-lea lui open, ia să asta. Într-adevăr că nu merge nicăieri. 6, 5. Primul. Nici asta nu merge nicăieri. No. Dar deja am ajuns la butoane, deci nu ne interesează tare. Așa, hai să vedem pe partea asta la alta, deci cum vin. Pe partea cu procesorul. Hai să o aliniem cumva. Cum vine mie. Pe aici așa ne interesează. Pe aici așa. Cam așa. Deci de pe aici așa trebuie să începem măsurătorile. 4, 4. Bun. Asta e în mijloc. E o masă.
măsura pe naiba să le ia, că nu ne ajută la nimica. Jur. Ia, ce m-a supărat. Bun, îi facem ribol la placă, n-are rost să mai pierdem vremea. Hai să-mi caut pentru 16. Facem un ribol și sperăm că a fost problema din contactul între plăci. Slabe șanse. Sincer să fiu, slabe șanse să fie așa. Telefonul arăta destul de bine. Asta e 16-lea. Cum călim aici așa. Aici vine, ce nu intri, nu așeza pe gheață. Da. Au intrat. Căutăm stencilul pentru 16 Pro, 16 Pro Max este asta? 16 Pro Max, da. Este asta și vine aici așa. Bun. Și ai vrei și stencilul ăsta că mișc un pic. Nu? E ok? Cred că e ok. Să vă dau și vouă o viziune mai mare. Bun. Luăm niște pastă și o uscăm un pic. Că e cam udă. Folosesc pastă de 148 de la Mecanic. Bun, am uscat un pic așa pe hârtie numai. Am apăsat un pic, am flecit-o cât să se mai muște. Cred că am uscat un pic prea tare, dar vedem imediat cu ce rămâne. Dacă nu ia conlucrat de 2 ori, mai facem o dată. Doar timpul nostru stă pe gard. Avem vreme să tot facem. Sincer, mi-ar fi plăcut să fie un pic mai udă. Marea masă, chiar mi se pare prea uscată. Da, fac o șmecherie imediat. Fac o șmecherie imediat. Șterg asta. Și mai iau o bucățică, un pic de pastă udă. De aici așa. Și mai trag o dungă peste cu pasta asta care e super îmbibată, uite ce udă. Așa cât să udă un pic pe asta la alta. Poate o lubrichează mai bine și nu rămâne lipită de stencil. Stencilul e magnetic, deci putem reveni peste el de câte ori vrem. Bine. Ok, și acum hai să vedem cum apucăm asta, să ridicăm stencilul de aici, așa. Partea asta cât de cât iasă. Nu mă uit acum pe microscop, că încerc să ridic, asta e mega magnetic. Deci ești impecabil de bine. Vedeți? Ce bine a ieșit, ce bine a rămas. Excelent. Bun.
Cel mai important la mine sculele. Deci voi curăța foarte bine stensilul ăsta. Dacă avem grijă de ele, ne țin mult, nu le lasă să se uște. Tot așa am o cutiuță, altă cutiuță, nu aceeași în care spăl plăcile, fiindcă de peste rămân multe biluțe în depozitor și nu îmi placă să ne ajungă biluțele astea. Așa că o șterg bine. O spăl cu pensula, care e o pensulă care o folosesc numai la stensiluri, tocmai din cauza că, cum spuneam, din cauza de biluțe. Bun. Și am la fel o cârpă care o folosesc chiar numai la stensiluri, tot din cauza de biluțe. Așa. Punem înapoi. Da. Acum că avem stensilul curat, voi lua o bucată de hârtie. Perfect. Ridic placa de pe magnet ca să pot să o scot de aici și să o pun pe, scot din matrița asta și pun pe hârtiuța. Da, vedeți voi ce fain e. Și imediat îi facem o reflow, numai să-mi pun sculele la loc. Mă scuzați pe mine, dar v-am zis că pentru mine sculele sunt mega importante. Și de ele trebuie să am cea mai mare grijă. Așa. Asta este matrița pentru 15, cealaltă a fost pentru 16. Este aceeași bază magnetică de la Amaoe, nu știu cum se citește. Bun. Și acum putem să-i tragem un reflow. Da, să vedem acum minunea. Asta e cea mai faină parte. Îmi place când se formează biluțele. Încep de aici, din colțul ăsta. Ce le facem împreună și o parte și alta. Și după aia continuăm încoace așa. Până acum tot mișcă hârtia și eu învârt. Ține minte că acolo s-a întâmplat ceva nasol. O să revenim. Când au rămas unite, vom veni și vom repara. Nu înțeleg de ce, că nu păreau să fie bridge-uri în zona aia. Da, nu vai. O reparăm. Bun. Aici e cam nasolelă. Hai să vedem. Hai să vedem cum facem asta. Bun, în primul rând am un vârf care îl folosesc special pentru asta. Este un vârf care a fost de la subțire, s-a rupt și mi-a rămas un încet acolo pe el, dar exact ce-mi trebuie mie. Aici, bun, aici în păcate trebuie să folosesc niște flux pentru care mie nu-mi place și acum încercăm să desfacem bridge-ul ăsta. Da, am desfăcut bridge-ul, nu-mi place ăla pentru că a rămas un pic cam jos, dar mai desfacem și bridge-ul ăsta, deși sunt mese, n-ar trebui să fie problema. Vezi asta de aici? Da, asta cred că așa a fost ele gândită. Asta clară smesă. Dar asta așa erau ele. A fost ciudat că nu mi se desfac, e posibil. Deci asta ar fi trebuit să se ia, dar cred că așa sunt ele.
Cred că mă înșel eu. Bun, hai să reparăm bucata asta de aici. Așa. Mi se pare că e cam puțin cositor pe ăla. Să mai iau un pic pe vârf. Așa. Ar fi mese de la naibii, așa le și las. Bun. Cred că e ok. Mai dăm o privire. Așa pe lungime, pe lățime. Pare ok. Asta cred că chiar așa siela. Nu am o placă de socotă. Să vedem. Da, deci alea sunt așa pe orizontală. Bun, asta trebuie să acolo, asta să așa. Alea să așa. Deci e bună placa mea. Bun, hai să încălzim acum. O mai încălzesc un pic ca să pot să-i adaug flux. Și apoi o punem în stencil, o punem pe plită și încercăm să le ridicăm, să vedem ce se întâmplă. Dacă avem succes sau nu. Dacă merge, înseamnă că a fost doar o problemă de conexiune între plăci. Doamne ajută, deși nu ne-a prea ajutat până acum la reparația asta. Nimic nu a mers bine. Să ne scurteze din timp. Da, și dacă nici acum nu o să meargă, cred că singura soluție, încă o revoluție, este un full swap. Că sincer nu știu unde să mă mai uit. Sper doar baseband PMU să nu fie, baseband CPU să nu fie belit de la sine puterea. Da, în vedere că placa arată bine, telefonul pare spart. Chiar așa să se ardă ele, foarte rar se întâmplă. Bun, am pus placa de jos, venim acum cu placa de sus. Dacă le pare ok, curată. Și încercăm să o aliniem cât mai bine. Mă voi uita la găuri. Să mi se alinieze găurile astea. Cred că este cea mai simplă chestie de făcut. Da? Deci aici e bine. Astea două sunt bine. Bun, o pornim. Și o lăsăm pe 200, o pun pe 200. Și o lăsăm să meargă. Aici o văd un pic mai despărțită. Da, nu, că e cam la fel peste tot. Vedem după ce se încălzește cum și unde se lasă. Și eventual o mai ajutăm cu aer cald. Dar acum n-am ceva ce trebuie să așteptăm. Nasoală reparația. Îmi place. Cum a decurs total nelogic, așa. Adică ne așteptăm să fie o chestie logică, dar la telefoane, dacă sunt deflexate, mai ales Pro Max-urile astea, e posibil într-adevăr și plăcile să se strâmbe, să se strice o conexiune dintre ele. Nu știu ce să zic. Este tricky. Și pierd vremea, nu știu de cât filmăm. Cela merge de o oră 40. O oră 40 am filmat. Ne apropiem de 2 ceasuri cu un telefon
care e posibil să nu meargă. Dacă nu merge, iar trebuie să desfacem și mai stăm încă 2 ceasuri să pregătim altă placă, să facem sol. 4 ore. Nasol. Noroc că, prețul e același, că stau o zi, că stau 5 minute. Prețul e fix pe plăci, noroc că mai compensează alte lucrări, nu o compensează așa bine, dar totuși cât de cât ne mai scoatem din păreală. Nu vreau să dau cu aer cald. O las să se alinieze de la sine puterea și să vedem un pic mai încolo, mai are încă 130 de secunde. Mie mi-a pus pe 140. Deci, vedem ce și cum. Da, pare că se strânge încet placa mea. Da, astea care sunt din interpozări, din conexiuni, sunt reparații de căcat. Nu-mi plac. Mie îmi plac chestiile provocatoare, chestiile când investighezi și îți dai seama și găsești problema. Alea sunt faine. Astea când nimic, toate dau bine la măsurători și în final se rezolvă după ce ai încălzit-o, e cam tristă. Bun, 70 de secunde și placa mea încă nu s-a lăsat bine, cred că încep să o ajut un pic de aer cald. Încep din partea asta. Plus că nici nu prea am eu răbdare din fire. Începe să se așeze. Proastă 16 din asta, toate. Ca și l-am ocolit 14-le simplu și 15-le simplu, cât am putut de la reparat, încă cer și cu 50% mai mult, o reparație de 14-15 față de 14 Pro Max, 15 Pro Max, 15 Pro, 15 Pro, tocmai din cauza la mizeria asta de design în care au pus procesorul jos și partea radio deasupra procesorul între interpozări, deci nu știu de ce au ales efectiv soluția asta. Bun. Nu vreau să încerc să văd dacă dansează, nu mă interesează, îl opresc și nu-l dau jos de pe plită, îl las ca la bine mai fumat și eu și revin după ce am fumat. Bun, hai să vedem. Am fumat, la cât a ajuns placa mea? La 92 de grade, nu mai bine. O putem ridica. Așa. Și să luăm un corpă. Și să o ștergem cu un pic de alcool pe margini. Încă e fierbinte bine. Mai bine că se curăță mai bine așa când e caldă. Și bate fierul cât e cald. Hai să ne uităm acum. Aici ar putea fi și mai bine. Aici e ok. Deci capătul ăsta nu e prea grozav. Și par ok. Numai în capătul ăsta ar mai fi mers apăsat un pic, dar cred că e ok. Sper că fac contact. Nu știu ce să zic. Bun. Încă e caldă placa, dar hai să conectăm un pic. Mă interesează să vedem dacă avem vreun scurt. Pro Max. Da, bine, trebuie să mă pun sub microscop să văd. Ce Dumnezeu nu-i? Fa bună.
Urmă sursa, 4V,1, vedeți acolo sus, nu vedeți? Hai să punem așa să vedeți și voi. 4,1. Și hai să încercăm să dăm un prompt boot. Da, nu pare a fi scurt. Bun. Opresc sursa și pun ecranul, fiindcă mă interesează să văd o imagine și vreau să văd dacă asta așa bine, cred că nu. Dacă sunt un pic confuz că asta se invers ecranul pe partea de jos. Bun. Bun. Așa. Să dăm un pic așa. Să mai încercăm o dată să-l pornim. Deci mouse am zis și pinul asta. Bun. Avem Apple logo. Îl vedeți? Dacă sting, se vede. Așteptăm să pornească. Și mă interesează două chestii, să am Wi-Fi și să am modem firmware deocamdată. Bun, a pornit. Așa, bun, configurare Wi-Fi avem. Zice aici neconectat, vedeți? Și mergem pe general, informații și firmware modem tot nu avem. Vedeți aici, aici ar fi trebuit să apară sub 6081. Nu avem firmware modem. Aia este o problemă. Mai așteptăm un pic. Informații. Firmware modem, nimica. E-mail-urile mi apar aici. Dacă dau soluție de 06 diez, nimic. Aia nu e bine deloc. Mi s-a prostit și camera asta. Oare de ce nu mai vede de față? Bun. Efectiv, mă gândesc să nu-i făcut doar un update. În general, informații 18.5. O să-i fac și eu un update, deci punem în carcasa. Hai să-i desfac ecranul. Îl pun în carcasa și vreau să fac un update, să ne uităm în loguri, să vedem cum arată. Nu înțeleg de ce a intrat așa de greu mufa asta. A intrat aici ceva. Ceva flux. Ceva sacâz. Unde este oare un burețel? Să curățăm un pic mufa de la baterie. Că îmi place cum a reacționat. Dăm un pic de aircard. Așa, mai luăm un burețel. Dacă știu unde sărăcie sunt. Deci așa, încă unul. Bun, și dacă tot nu o să meargă, jur că nu știu ce poate fi.
Bun, hai să ne uităm deasupra. Uităm aici așa. Și punem placa înăuntru. Așa, hai să-i punem niște șuruburi numai la placă, efectiv, că o să am nevoie să apăs ecranul din partea cealaltă și să aibă un punct de stabilitate. Și ajungem la swap, deci chestia care o urăsc cel mai tare, să facem swap. Dar poate avem noroc și poate totuși a fost o problemă de conexiune între plăci și poate i-au făcut update la telefon, crezând că rezolvă problema cu un update, și dacă faci un update când CPU-ul de basement e deconectat, nasol, fiindcă după aia trebuie să tot faci update-ul la el. Dacă nu mere, presimt că vom avea reparația asta în două părți, că se va întinde foarte tare. Cred că am legat tot. Trebuie ecranul pe partea asta. Să cumva așa. Așa că de cât e ok. Bun, ar trebui și spatele să nu râvie, deși cred că putem să-i facem soft și fără spate, dar are un senzor acolo care îl face să restarteze la 3 minute fără spate. Deci ideal este să avem spatele. Și acum chinuială mare să punem înapoi asta de la baterie fără să apăsăm pe ecran. Ia ce prostie. Nu înțeleg ce s-a întâmplat cu mufa asta. Greu a intrat, bun. Să legăm la calculator, îmi trebuie firul asta de USB. De USB. Punem aici. Ok. Ținem apăsat butonul de paros, țin mâna pe ecran că apărea o față, mă rog, două fețe, dar încerc să-l bag în recovery. Bun. Perfect. Flash pe Pro Max, retain user data și îi dăm un flash, n-ați văzut nimic. Așa. Deci, hai să mai facem o dată. Am mers aici, iDevice, nu pe ăsta, care e conectat la calculatorul ăstălalt. Go flash. Retain user data și dăm un flash. Bun, și acum ne interesează să vedem ce se întâmplă. Vreau să văd eroarea, să vedem ce zice basement didn't respawn sau apare altceva. Tare mi-e frică că urmează încă o parte la reparația asta.
Teoretica swap nu e așa complicat la seria asta, că am impresia că e doar baseband-ul și demutație promo, parcă. Mi se pare că wireless-ul e pe cealaltă placă. Nu știu. Ia să vedem. Avem aici. Până el se mișcă. Da, deci wireless-ul este pe placa cu procesorul. Nu știu exact care dintre ele e. Unui ROS, probabil unui wireless-ul. Da, deci aia mă interesează și atunci pe placa asta mutăm baseband-ul doar și EEPROM-ul, da? Deci am mutat ceva de aici, o fi un NFC, pentru că este și un NFC de mutat acolo în colț, posibil. Acum mă sorb ca un liliac, nu văd foarte bine. Da, și uite că dă eroare. Device didn't accept baseband data. Deci este clar. Nasol. Nasol și dacă am dat jos să măsurăm sub el, nu avem citiri pe nici o placă. Unde e baseband-ul meu aici? Da, deci nu avem niciun diode mode. Asta e JC, asta e XZ0, nimica. Baseband block, asta nu ne interesează. Asta cu PCB-le iară nu ne interesează. Da, nu avem citiri nicăieri. Foarte greu de lucrat așa. Ce poate să fie problema? Mi-e frică că facem swap degeaba. Efectiv, bine. Opresc înregistrarea că nu are rost să mai pierdem vremea. Revin, nu știu. O te pregătesc o placă și facem un swap. Vedem. Da, bine, am revenit cu placa asta. Am desfăcut-o iară din telefon. Evident nu a mers. Ce mă mai interesează? Mă interesează dacă chipul acesta de clock funcționează și vreau să văd dacă am conexiune de baseband, PMU, data și clock. Acum dacă ne uităm aici pe board view, ia să vedem, avem baseband, PMU, clock-ul, data și clock-ul vin printr-o rezistență la PMU și la baseband EEPROM. Pe mine mă interesează că merge partea asta de cristal. Dacă am comunicație pe liniile astea, înseamnă că cristalul este ok, că aici nu mai am alt cristal la chipul de baseband CPU. Bun, și atunci am legat, dacă ne întoarcem la microscop, am legat două fire pe condensatorii aia, unul ăsta din stânga este de clock, ăsta la alt este de data și vedem aici, linia galbenă pe osciloscop este clock și linia albastră este linia de date. Bun. Ce voi face acum? Voi porni alimentarea, o să pun asta pe single shot și să vedem dacă apare ceva comunicație. Pornesc alimentarea în 3, 2, 1. Bun, și deja vedem aici că avem comunicație. Da. Opresc, mai pornesc o dată. Da. Și linia de clock și linia de data funcționează bine. Vedem clock cu galben, data cu albastru. Deci, efectiv, nu am altă idee ce să-i fac. Poate, nu știu, să
Nu am nici citirile astea, nu știu exact cât ar trebui să fie astea, puteți să nu le luați în considerare că nu sunt ok. Sau nu știu, să o compar două plăci una lângă alta, aș putea și asta să vedem care e diferența între ele. Putem încerca chestia asta, deci eu am un dubiu că problema ar fi pe placa radio, practic. Dubiul meu este dacă nu cumva problema este de conexiune aici spre CPU, pe partea de interposer, dar mai putem măsura așa și am pierdut o grămadă de vreme, așa că nu sunt pregătit de swap-uri, swap-urile sunt pentru cei slabi de înger, și voi face niște măsurători și voi insista, da, nu vă mai plictisesc acum, revin după. Da, bine, hai să vă explic ce se întâmplă, că eu m-am luat de cap deja, deci am început cu telefonul ăsta joi, vineri n-am lucrat, sâmbătă, duminică, luni nu am lucrat, am fost plecat, am revenit astăzi, ne-am apucat, am o grămadă de filmări, nici nu mai știu exact ce am filmat, o să le pun pe toate în video oricum, acum scuze că vorbesc un pic ante. Astăzi de dimineață am dat jos baseband-ul de pe placă, da? Dar ca să dau jos baseband-ul n-am avut măsurători. Au trebuit să iau o placă donatoare, să dau jos baseband-ul și să-mi fac toate măsurătorile astea de sub baseband. Da. Că nu există niciunul din software, nici în XZZ, nu există citiri de diodă sub baseband, nici în JC. Nu este nicio măsurătoare, așa că mi le-am făcut eu, le am aici, am dat jos baseband-ul, am măsurat absolut nicio problemă. Deci toate sunt bune, efectiv, eu tare mă tem că baseband-ul, CPU-ul de baseband este defect, că altă explicație nu am, deci avem toate tensiunile, avem linii de clock, avem comunicație cu EEPROM-ul, am măsurat până și am făcut și măsurătorile astea de pe placa cu procesorul, oare unde Dumnezeu sunt? Într-unul din software sunt măsurătorile de diodă, da, aici, da? Deci efectiv toate sunt bune. Dacă mă enervează ceva pe lumea asta este să fac măsurătorile astea de pe interposer, efectiv sunt o pierdere de vreme, le-am făcut și pe asta, am exclus orice problemă cu placa AP. În rest, nu știu, deci singura problemă care ar putea fi pe placa asta de RF ar fi ori baseband CPU defect, ori condensatorii ăștia, cred că ăștia sunt de la, hai să vedem, cred că ăștia sunt cei de PCI Express, 1, 2, 3, 4, am măsurat de aici, am măsurat de aici la interposer, sunt buni, acum poate e defect vreunul din condensatorii, ei sunt în serie, n-ai cum să-i măsori, nu știu ce valoare trebuie să aibă, sincer n-am măsurat condensatorii și ăștia pot fi defect, mai poate fi de la SDR-uri ceva, cine știe, dar v-am zis, toate măsurătorile sunt bune. O să fac ceea ce nu-mi place, efectiv o să fac un swap complet la placa de jos, mă rog, la placa de sus ar veni asta, ca și la 16 invers, și am pregătit aici o placă donatoare, o să mut chipul de baseband, da? Baseband CPU, o să mut chipul ăsta mic de NFC, fiindcă o să avem nevoie la plăți la Apple Pay și avem nevoie de chipul ăsta de baseband de PROM care l-am mutat deja, deci asta este de pe placa bună, pe PROM-ul de baseband. Asta l-am mutat ca să nu o pierd, bam, a mers primul. Acum am pregătit și cum îi zice, și NFC-ul, sunt făcute deja reball și la NFC și la baseband CPU. O să pun aici, o să-i dau cu niște, vedeți, cu creionul ăsta, îi dau cu niște, nu știu, atomizator este, efectiv roșin, rozin. Nu vreau să folosesc flux, așa că îi dau puternic cu din asta și numai bine o să mi se fac un strat
bun pe placă. Bun, și începem, o să punem prima dată chipul de NFC. Dacă mai vedem ceva pe el, foarte ciudat. Da, deci așa vine. Trebuie să mă credeți pe cuvânt, se vede foarte greu ceva pe ele. Punem asta aici, așa. Dacă reușim cât de cât să-l potrivim. Așa. Cred că e ok, un pic își dau să se tragă el. Îl țin un pic cu penseta. Și acum îi dau drumul. Vedeți cum se face un strat de sacăs pe placă. Asta e foarte bun. Îmi place fluxul. Am comandat ceva de la Chipwick. Nu știu cum zice. Aștept să vină, dar fluxul ăsta de la mecanic care l-am acum, nu-l mai folosesc, că este ceva oribil. Nu-mi place deloc cum se curăță. Au schimbat calitatea. Deci ăsta îmi pare lipit. Mai dăm un pic cu niște sacăzi aici. Cât e caldă placa, vedeți cum se face așa, strălucește. Bun. Și luăm chipul baseband CPU. Hai să găsim aici orientarea. Nu e bine, am o problemă aici cu un pad. Nu, oare cum s-a întâmplat chestia asta? Firar să fie, ceva nu e bine. De la ribolul meu. Trebuie să punem aici. Să încercăm să reparăm. Să-l pun aici pe un holder. Eu am zis că se pun două prize, de fapt se pun două lentile, dar se pun una și varianta a doua când... Și hai să vedem oare cum am putea repara asta, să nu mai facem oribol. Nici n-am chef și nici nu vreau să mai încălzesc nu știu cât. Așa. Perfect. Bun, și acum o putem lipi pe placă. Revenim aici cu placa. Așa. Trebuie să o întoarcem așa. Îmi place cum stă. Deci asta așa. Mizerie aici. Da, uite-te. Că este o bucată de cositor, cred că a sărit. Când am scos, cum îi zicea, chipul de NFC. Nu, deci asta vine așa. Încerc să-l centrez. Cred că așa este mai bine. Voi îl vedeți tot? Așa ceva. Bun. Ce aiurea bate camera asta. Îmi pun un pic încoace. Filar să fie. Nu, prefer să pierd un pic de timp cu centratul decât să îl mai riboluim o dată. Dacă nu folosim flux, e un pic mai greu. Așa. Și hai să dau. Îl țin un pic cu furculița, era să zic, cu penseta. Iarăși când folosim sacăzul ăsta în loc de flux, nu ne dăm seama foarte bine când cade,
când se așează la locul lui, mai ales dacă o potrivim bine din prima. Da, dar cred că este ok, uite că dansează. Da. E perfect. Câte multe ore vedem ceva așa. Nu o vedem din cauza că sunt foarte aproape rezistențele alea de pe margine. Aici. Se vede așa cât de cât. Da, bun. Asta este ok. Acum cât este cald, iarăși să o șterg un pic cu un burețel. Da, pentru că se evaporă repede, doar de praful acela care l-am dat. Îmi place să rămână curat când lucrăm. Da, eu zic că este o lucrare acceptabilă. Da, e și destul de curat. Bun. Acum îl las să stea deoparte. Am terminat cu placa asta. O să-i fac o să fac un ribol la placa AP. Și asta, uite, e pregătită. Arată chiar bine, zic eu. Îi fac un ribol, nu mai stau pe video, cred că am făcut un video la telefonul ăsta cu ribolul celălalt, nu care l-am curățat, iar mai fac un ribol, pun pe pauză și revin după ce am lipit plăcile să facem test. Am montat telefonul, am lipit plăcile, hai să vedem de stop la stop, să facem așa și să încercăm să-i facem un soft, să vedem acum dacă avem vreun pic de noroc. Eu sincer mă cam îndoiesc, da, nu zic niciodată nu. Bun, iPhone, să vedem, asta e 16 Pro Max. Dăm Smart Flash, Retain Data. Yes. Bun, și hai să vedem dacă vrea ceva. Dacă trecem mai departe și îmi face update la basement, atunci suntem ok. Dacă nu, din păcate, asta este, voi renunța, am făcut tot ce era posibil. Dar cred că, eu sincer cred că este defect chipul de basement CPU-ul. Altă explicație nu prea am. Ați văzut că am luat metodic, am verificat partea de alimentare, am verificat partea de clock, am verificat partea de semnale, tot a fost ok. Am dat jos chipul de baseband, am făcut toate măsurătorile de diodă sub el, toate au fost ok. Am măsurat toată partea de interposer pe partea cu procesorul, deci tot ce ținea de baseband a fost măsurat, a fost în regulă. Da, singura problemă e ori baseband CPU defect, ori SDR-urile, ori ceva parte de amplificatoare, dar totuși eu cred că am fi găsit o problemă măsurând sub baseband. Da, na, acum cum ne e norocul, vedem imediat ajunge la baseband. Eroarea albastră de acolo, nu știu ce este, restore send URL asset, habar n-am. S-ar putea să avem noroc. Hai să vedem acum. Acum e momentul.
Dacă zice error device didn't accept baseband data, înseamnă că vom renunța. Din păcate telefonul este pierdut. Păcat, un telefon scump, flagship. Dar extrem de rar se întâmplă și cazuri de astea. E foarte ciudat că telefonul n-a fost lovit. Deci nu a avut nicio daună, nu este strâmb, n-a fost lovit și totuși uite, durează mult aici, tare mă tem că nu va merge. Sending baseband data ar fi trebuit deja să treacă mai departe. În păcate țin minte că și data trecută a durat mult la pasul ăsta. Am schimbat complet placa de RF, deci nu mai există nimic din placa veche decât baseband CPU-ul, EEPROM-ul care are date, sunt verificate și atâta, și NFC-ul care, ăla sigur mergea, că nu mergea nu ne lăsa să introducem codul corect. Dar eu mă tem că chipul de baseband are o problemă. Deși nu se vede pe consumuri, nu e un scur sau ceva, dar ăla e un procesor în sine cu memoria lui RAM, cu de toate. Se întâmplă foarte rar, dar se mai întâmplă și fără să fie accidentat să se strice. Da, și iată dovada error, device didn't accept baseband data. Asta este, din păcate nu mai stau să filmez, evident nu va merge mai departe, telefonul rămâne în aceeași stare, îl vom returna și sperăm la ceva mai bun data viitoare. Mulțumesc că m-ați urmărit, punem și un video fără happy end și ne vedem data viitoare. Salut!